Vrei să scapi de pofta aia nebună de dulce? Atunci trebuie să spun un mic secret pe care nutriționiștii nu ți-l spun. Când te așezi la masă, începe cu proteină. Primele 2-3 îmbucături să fie carne, ou, brânză, nu pâine. De ce? Pentru că stomacul produce enzime diferite în funcție de ce mănânci prima dată. Dacă începi cu pâine, corpul tău cere apoi tot carbohidrați și zahăr, dar dacă începi cu proteină, ajuți corpul să-și regleze pofta și glicemia. Eu combin mereu acest obicei simplu cu Olife dimineața, beau 70 de ml pe stomacul gol, pentru că îmi reglează pofta de dulce și îmi dă energie curată pentru toată ziua. Tu cu ce începi masa? Cu pâine sau cu proteină? Ți se întâmplă și ție să ai poftă de dulce după ce mănânci? Lasă-mi un comentariu sau scrie-mi în privat dacă vrei să vezi cum Olife te ajută să-ți ții sub control pofta de dulce în mod natural. Consumă Olife, să fii bine!